Salut, eu sunt XT Junior. Eu sunt Moriarty, azi o să vă prezentăm. Metin 2X, cel mai bun server. Mă las și pe mine să termin, mă! Stai, continuezi. Ups. Hai, să ne dăm. Acesta este un server privat, 100% românesc. PvP. Nu mă... Lasă-mă să te... românesc, că se bucură Gea. Ai spus tu, bine, 100% românesc. Și mi se pare că pe 14 aprilie a fost ziua lui Gea Amir. Nu știu, nu sunt prea sigur că am lipsit. Da, mă rog. Vedem ce mai întâmplă. Eu nu am fost, acum mi-a spus și el, dar... Cum vedeți, să vă... am făcut o breslă LNVO. Super, sunt și pe... noi suntem pe KH2. Da, pentru că pe KH1 ne enerva unul cam destul de la coaie. Era cam enervant, arată. Vă prezint acum magazinul general cu poțiuni și minereuri. Să vă arătăm și vouă un război, un duel, cum se progresează un duel. Licoare roșie, albastră, verde, violet. Și nu am bar. Lemn fosilă, botină. Acestea se pun pe diferite iteme, de pildă, brățară, cercei. Da, de exemplu, brățară, cercei și colier, da. Dacă vreți să faceți slotul, trebuie să puneți diamantele. Mă, da, mă lași! Și drept uite, cum am eu pe abanoș și am un slot de botină. Da, și pe colier am 2. Aoleu, să-mi iau și unde ăsta, că nu... Eu am 3 la toate itemeurile. Așa... nu mi l-a băgat, dar mă rog. Mai să găsești pietre, acestea le faci plus 6. Le faci plus 6. Aici tu respect. Le faci. Pentru că vorbim cu un om, că unul se uită. Așa, mă rog. La Tirax, dar da, destul de mulți bani. Young, mai bine zis. Da. Dar merită, că o să mai... Uneori mai eșuez și asta mă enervează. Da, foarte rar. Foarte, foarte rar. Adică, de exemplu, arcul ăsta care l-am făcut din arc galben, nu l-am Da, de pildă sau Siriusul care l-am eu. Acestea, majoritatea le știți în afară... Toate armele de 65. De astea, cred. Toate armele de 65 în afară de nimfa. Așa. Și you fuck it, m-a scos. Mai trebuie să te scoată. Uneori mă scoate Moriarty. Are ceva. Ce, mă? Așa? Ce vreau să spun, orice armă de 65 în afară de nimfă se poate evolua. Da, ce? Lama magnetică se poate? Da, se face lama dragon. Da, da. Poi mâine. Ca să faceți lama dragon vă trebuie partizan. Da, confundat. Și aici taci un pic, marmura binecuvântoare care nu vă mai arăt ce face. Vă băga un bonus în plus, că de obicei aveți 4 bonusuri dacă luați arma de la început, trebuie să aibă 5 bonusuri. Marmura bagă la 5-lea bonus. Așa, aici sunt învățătorii taci din gură, cu cărțile care le faci, ce bine. Vin cu șamanca. Piatra spiritului cu care faceți pergamentele și frizuri. Așa sunt și la ceilalți, dar la... Înainte costau frizurile 0 ani, acum cu noul update costă 5 cc, ca mult mai mult. Aici la sura și la șaman sunt 6 puteri, știți asta, n-are rost, dar... Și șamanul, da, nasole că trebuie să dormați dacă vreți să aveți toate de skill-urile pe... La șaman și sura. Da, rest la ninja, mai ușor și la boar, așa că vin cu un ninja, care poți să le spui cum îl cheamă. N-am chef. Aici e negustor de arme, unde ai și căști și scut, pentagon. Toate armele... Poate. Mă rog. Prezintă chestiile. Toate armele sunt de 30. O clipă, tu nu mai zici nimic, până eu le arăt cum se fac inimioarele și bla bla bla. Deci. Dar n-am chef, lasă că în asta nu trebuie neapărat arătat. Negustorul de armuri. Hai! Alchemistul de diamant la care dați 100 de bucăți de pietre diamant. Și uneori eșuează, fiți arma, naibii, că mi-e dată.
Și când ne-am chinuit. Da. Bine să-i bat joc de el. Odată am vrut să pun pe Abano și am vrut să pun 3 sloturi, adică full slot, dar mi-au ieșuat 3. Da, mă se întâmplă. Mai aveam unul și l-am băgat pe ăla și ăla a mers. Da, pe KH1 sunt cei mai mulți, deoarece el a fost primul CH, dar acum sunt doi ca să fie mai liber, să se protejeze anti-lag. La depozit vă depozitați lucrurile. Puneți lucruri care nu vă trebuie. 3 pagini gen puțin mai mari decât aia din inventar, alea 3 pagini din inventar. Mi-ați văzut posele. Nu vreau. Bine, mă rog. Hai să le arătăm și nouă un duel. Cam atâta e, nu am bară. Da. Dar hai să facem și noi ceva interesant, că asta a fost cam plictisitor. Să vă prezentăm toți NPC-urile aici. Deci, hai să începem. Dar n-am prezentat. Ăla e un capitan care nu face nimic, dar pe Metin 2 Ro face. Hai să arătăm NPC-urile care fac ceva. Mai întâi la Guardian. Taci un pic. Am găsit bețivul. Se numește cetățeanul bețiv, așa îl botezăm noi. Sau eu. Cetățean tormentat se numește, dar eu îi zic bețiv. Și aici, itemele de level 1, războinic, caist. Ce mai? Sura, toate itemele pe serverul ăsta sunt plus 9, alea care le cumpărați din shop-uri de la NPC-uri. Cele care le primiți sunt plus 1 sau maxim plus 3 și plus 0. Da, șansa la fierare e foarte slabă, de aceea să vă las mereu pergamentul binecuvântării un sfat. Și o să mai fac și o prezentare despre iteme, cum să fie. Adică vă pot spune acum, dar nu n-are sens. Dacă vreți să știți cum să vă faceți itemele, intrați pe forum Metin 2X. Adică mai ușor intrați pe pagina principală și unde scrie forum, dați click și ajungeți pe site-ul principal. Vă duceți la tutoriale, ghiduri și căutați acolo nu știu ce și e făcut de Rau. Care e cel mai bun, care face niște ghiduri foarte bune. Care ne ajută. Dar vă dau un sfat. Vă dau un sfat. Cum să aveți? Să spun așa. Deci dacă aveți, să aveți max PV 1500, 2000, 10 semiom, pumnal 15 sau așa, trebuie să fie 15 anti ce caracter doriți și ca să fie mai bună lovitura, dacă e posibil să aveți foarte, foarte rar se întâlnește să aveți 10 pătuzători, 10 critic, asta e chiar armă full bonusată, pe aia crăpați nu mai puteți. Eu am avut. Ai avut. Am avut. Iartă, na. Ca să știți, noi ne numim pe ce încurc pe YouTube. MC Metin 2X, nu? Da. Da. Oricum o să vedeți când o să vedeți. Și acum un mic dans. Ce vrea Gojiria? Pun pariu că da, dar n-am bară. Pun pariu că vrei duel, da, vrei duel, da, vrei duel. Mă, ăsta e cam... Eu am bară, perfect. Fă-tu cu el. Oh, perfect. Acum pot arăta cum se fac duelurile. Îl provocați duel, e da, aprobă. Go, fraiere. Go. Go. Are level 99 și stă cu alea pe el. Și are niște stunuri destul de bune. Se pare că n-are hack, dar n-am eu ținta pe el. Hate you. Și nu pot face abilitatea. Cred că îmi dă stunuri. Nu-mi dă. Și intră în cetate. Moriarty, filmezi asta? Da, am filmat. Gea, asta o să... Te rog, bagă la ban. Eu o să încerc să fac o post, dar nu merge. Iei ban mai pe scurt. Da, o să ia, pentru că n-are voie. Asta e foarte penibil. Ăsta m-a întrebat să moară Emo. M-a întrebat unde e țara de foc, dar i-am zis că nu știu. Știu unde e, cum ajung. Da, dar n-aveam chef să-i spun. Elene, știi unde e? Nu. Sorry. Da, el se întreabă, dar unde ați crescut? Bine, fie are 85. Vă scuzați puțin, o să-i scriu ceva lui Moriarty pe șoaptă. Vă rugăm, încearcă Moriarty să ascunzi chestia asta. Nu. Pec. Mă întreb ce a scris asta. Pune pe pauză.